Salut și bine v-am găsit la un nou tutorial. Numele meu este Mihai, iar în tutorialul de astăzi vom vorbi despre crearea unui template pentru o firmă de hosting. Tutorialul va fi structurat pe două părți. În prima parte pe care o vom face astăzi vom vorbi despre structura și vom crea structura template-ului. Vom adăuga câteva elemente de design, texte, iar în a doua parte vom finisa lucrarea, vom adăuga toate elementele necesare și vom salva lucrarea. Să nu mai stăm la vorbe, să trecem mai la treabă. Creăm un fișier nou, file new. Voi face pe dimensiunea 1280 cu 1500. Bineînțeles, fiecare poate face pe ce dimensiune dorește. Eu voi lucra așa. Rezoluția de 72, color mod RGB pe 8 bit. Ok. Schimbăm culoarea background-ului. Punem, zicem, un gri spre negru. Codul 292929. Bun. Creăm un layer nou. Selectăm Rectangle Marquee Tool sau scurtătură M și vom face un dreptunghi cam la dimensiunea aceasta. Colorăm puțin cu un gri ceva mai închis. Zicem, asta cred că o să fie perfect. Selectăm Paint Bucket Tool, colorăm, perfect. Selectăm layerul creat și layerul de background, ținând control apăsat și aliniem layerul pe centru. Aveți aici sus comenzile, align horizontal și vertical. Bun. Redenumim acest layer în BG. Bun. Acesta îl vom lăsa aici, cel de background care este blocat, deoarece o să avem nevoie de el. Bun. Dăm zoom in, control și plus de pe tastatură. Ajunge. Și începem să structurăm oarecum interfața. Creăm un layer nou, iarăși cu rectangular, marquee tool, iar aici în partea de sus vom avea header-ul care va fi la dimensiunea aceasta. Ia să vedem, dăm zoom 100% să vedem dacă e de ajuns. Da, e de ajuns. Dăm o altă culoare, un gri, nu contează ce culoare, să-l deosebim de background. Perfect. Dăm zoom out, iarăși cu rectangular marquee tool, sau mai simplu, facem o copie a layerului acesta, a formei acestea, Ctrl J, și acum dați click cu layerul selectat pe formă, Shift apăsat și trageți în jos. Bun. E de ajuns atât. Ctrl T și tragem partea de jos cam până, sau să mă gândesc mai bine, cam așa. Aici va fi poziționat un slider. Așa e de ajuns. Enter. Acum selectăm forma aceasta și cea anterioară și layerul de background, cel blocat, și le aliniem pe orizontal. Pe vertical încă nu avem nevoie. Ia să vedem. Selectăm ambele forme, layere, și mutăm puțin mai sus să avem o distanță oarecum egală. Partea dreaptă și partea de sus. Putem face, ne asigurăm că distanța este egală în ambele părți, foarte simplu. Cu ambele forme selectate sau cea de sus, nu contează. Tragem de aici, dacă nu vă apar aceste numere pe aici, Ctrl R pentru a le afișa. Și tragem de aici cu săgeata, pur și simplu, click și tragem în dreapta
până, vedeți, se lipește deja aici. Sare se lipește exact la marginea formei. Bun. Și apoi selectăm forma din spate, cea mai neagră, BG pe care am redenumit-o și la fel tragem până se lipește. Bun. Acum ne uităm în partea de sus. Ce distanță este aici? Și avem 1, 2, aproape 3 pătrățele, fără puțin. Bun. Acum lăsăm forma aceasta selectată, tragem de aici, așa. Apoi selectăm partea de header și la fel tragem până se lipește de ea. Dar asta nu e bine aici, nu. Nu trebuie acolo. Aici, da, greșeala mea. Bun, și ne uităm acum în partea stângă aici, să vedem ce distanță avem. Avem 1, 2, 3 și deja este prea mare. Și noi aveam aproape 3, dar fără ceva. Cam asta ar fi distanța. Acum selectăm layerele acestea două, formele, și le ducem până ajung la linia respectivă. Ca să ascundeți acele linii, dați la View, Rulers, nu, ca să vă apară asta, ca să le ascundeți, unde era, doamne, la Show și Guides, sau scurtătura, control și punct virgulă. Bun. Să vedem puțin mai jos. Așa. Perfect. Redenumim și să dăm puțin zoom out. Redenumim layerele astea. Ia să vedem. Aici va fi header. Aici slider. Ia să vedem. Corect? Corect. Cam mare distanța între. Nu, e bine așa. Bun. Mai departe. Ce vreau să menționez încă de pe la început e faptul că e important să aveți în minte de la început structura site-ului, cum vreți să arate. Eu știu de pe acum cum aș vrea să arate. Bineînțeles, pe parcurs se vor modifica anumite elemente pe care le am deja în minte, dar important e că știu, mi-am făcut o idee cum mi-aș dori să arate template-ul. Bun, în continuare, dar întâi ce vom face? Vom crea un grup pe care îl vom redenumi header și mutăm layer-ul header în interior. La fel vom face și pentru slider și pentru următoarele componente. De ce facem asta? O să vedeți mai târziu. O să apară anumite elemente care vor fi încadrate tot în același loc, cum ar fi header. În header vor fi mai multe elemente și noi o să ne împărțim pe mai multe grupuri. Așa creăm un singur grup header, iar în interiorul său putem să adăugăm mai multe layeri sau alte grupuri. Bun. Hai să facem un layer nou. Undeva aici în partea de jos vom face iarăși cu Rectangular Marquee Tool. Puteți folosi de altfel și Rectangle Tool, dar eu m-am obișnuit așa cu Rectangular Marquee Tool. E aceeași treabă. Mai jos, de la slider, nu, la header că e mai mic, facem o copie, Ctrl J și îl tragem deasupra tuturor grupurilor. Ștergem pe acesta cum ne mai trebuie. Bun. Tragem pe ăsta la fel, click, shift apăsat și tragem în jos. Să vedem, puțin mai mic. Cam așa. Deoarece aici vor veni câteva detalii și elemente pentru slider. Vor fi oarecum legate de el.
Da. Să vedem, îl lăsăm așa. Nu, facem un grup și pentru el. Și îl numim detalii. Am scris corect. Slider. Și grupul acesta, mutăm layerul în el. Îl vom muta în interiorul grupului slider. Avem aici slider și detalii slider. Bun. Încă un layer nou. Hai să ne mișcăm ceva mai repede. Să vedem. Facem iar și o copie. De data asta facem direct la grupul slider. Ctrl J, îl mutăm sus, îl redenumim conținut. Am făcut așa ca să nu mai stau să creez un layer nou, iarăși un grup și tot așa. Și am ales să fac copii, deoarece vreau să aibă aceeași dimensiune, să fie poziționate exact pe aceeași orizontală, să ne complicăm după aceea. La fel, aici selectăm grupul, click, Shift apăsat și tragem în jos. Va veni ceva de genul ăsta. Cam pe aici. Selectăm layerul, conținut și îl mărim puțin. Aici avem nevoie să fie mai bogat conținutul. Ia să vedem. Dăm Enter. E de ajuns atât. E de ajuns. Și va mai veni încă o secțiune. Copiem de data asta grupul header. La fel, mutăm sus, îl redenumim și acesta va fi redenumit în, ia să vedem cum să zicem noi, partea de jos. Scot și la obiect. Click, Shift apăsat, tragem în jos și va fi situat undeva pe aici, așa. Ia să vedem. Da. Facem puțin mai mic. Așa. Și atât momentan. Acum să intrăm puțin în detalii. Vedeți de ce am făcut așa. Deci, acest layer BG pentru template va fi background-ul. În funcție de el vom crea și noi conținutul site-ului și toate elementele necesare. Ia să vedem. Începem cu ce să începem? Hai să începem cu header-ul normal. Zoom in, Control plus sau aici puteți să modificați singur 50%, 100%. Bun. Ia să vedem la header. Redenumim layerul din grupul header în background. Ca să știm, facem un layer nou în interiorul grupului header și vom avea așa undeva aici în zona asta logo-ul. Eu voi folosi un shape din Photoshop. Nu contează ce, să vedem ce putem folosi noi pentru o firmă de hosting. Te luăm o dată pe ăsta, ținem Shift apăsat și tragem. Uite așa. Dublu click aici în fereastra asta mai mare, schimbăm culoarea pe alb ca să o vedem. Așa. Mergem iarăși la Custom Shape Tool. Luăm de data asta forma care hai să vedem. Aceasta de hexagon. La fel Shift și tragem. Bun. Selectăm
Greșeala mea. Am făcut pe același layer. Ctrl Z, facem un layer nou. Iarăși la Custom Shape Tool. Și acum selectăm Rectangle, Shift, tragem. Cam așa. La fel îi schimbăm culoarea în alb. Selectăm acum formele. Le aliniem pe orizontală și verticală. Cam așa să zicem. Facem un grup nou. Îl redenumim în logo. În interiorul grupului header. Ca să nu încurcați. Mutăm layerele cu formele acolo. Adăugăm și un text. Să vedem. O să mai modificăm și logo-ul ăla, că nu arată chiar ok momentan, dar orientativ. Company name. Dăm zoom 100%. Dacă nu aveți aici această iconiță cu character, mergeți la window și aveți aici character și vă va apărea fereastra asta. Fontul nu e prea important momentan. Voi lăsa Helvetica la 24, nu, 30 de ajuns. Mai facem încă un text. Your slogan. Data asta îl micșorăm puțin, la 18 pixeli e de ajuns. Cam așa. Ia să mai facem puțin mai mici. Selectăm formele astea, două cercuri și hexagonul. Ctrl T, le facem puțin mai mici. Uite, cam așa, perfect. Le centrăm și noi puțin, uite așa. Acum selectăm grupul logo și putem să mutăm oriunde vrem. Da, noi aici avem nevoie de el. Ia să vedem. Arată ok și la dimensiune și aspect. Bun. Mai departe facem un grupul header, încă un layer nou. Grupul logo rămâne separat, nu avem treabă cu el. Facem un layer nou deasupra. Să fiți atenți să rămână acesta de background ultimul întotdeauna, ca să îl aveți acolo. Dar dacă tot am vorbit despre ele, să schimbăm culoarea. Dublu click aici în partea asta goală sau click dreapta Blending Options, Color Overlay și punem un gri ceva mai închis. Ia să vedem, 2.9, exact ca și background-ul inițial de prima oară, acea culoare este. Ok, e perfect. Bun, cum mai departe. Facem un layer nou, selectăm textul, scriem, ia să vedem, aici va fi meniul principal. Sau să schimbăm puțin designul, nu va fi aici. Vom avea așa ceva, capsul activat. Ce se întâmplă? Așa, client login. Bun, dăm așa mai departe, iarăși un layer nou, selectăm text, type tool, textul, mai bine. Mai avem așa, ce putem să mai avem aici? Contact și momentan e de ajuns. Așa, mutăm aici, încă un layer, type tool sau T, scurtătură. Facem o bară orizontală pe care o punem între client, login și contact. Selectăm layerele cu bara aceea, contact, client, login și le tragem aici în dreptul folderului acesta pentru a crea un grup nou. Și aici vom avea text, stai să dezactivez asta, text header, ca să știm despre ce e vorba. Așa, astea vor fi poziționate undeva în zona asta, cam mare textul, să vedem, am face mai mic. Da, trebuie să mai selectăm și textul ca să ne arăt.
Le selectăm toate 3 deoarece au același font și le vom redimensiona pe toate în același timp. 14 în zoom. Perfect. Mutăm asta puțin mai așa, mai spre dreapta. Contact la fel. Perfect. Ceva de genul ăsta. Aici în spate va fi o imagine de background. Vom vedea cum o să o facem. Iar aici în partea asta, ia să facem de pe acum ca să știm despre ce e vorba. În grupul header facem un layer nou. De data asta, hai să vedem. Selectăm unde este aici. Selectăm rounded rectangle tool. Hai să vedem. 3 puncte. Ia să vedem. Da, e perfect. Facem ceva de genul ăsta. Și aici vor fi adăugate câteva iconițe și textul va fi un buton cu link redirect către chatul companiei respective. Chat, uitați, sună bine, cred. Va fi așa, ceva de genul aici textul, iar aici iconițele respective pe care le vom adăuga probabil în partea a doua a tutorialului. La fel facem un grup și pentru această fereastră, selectăm layerele chat, uitați, și forma, le tragem pur și simplu aici peste folderul ăsta, s-a creat un nou și trecem aici chat, să știm. Cu header-ul am terminat momentan. Hai să mergem la partea de slider. Nu vreau să stăm prea mult, să intrăm în detalii de acum. În partea a doua vor fi detaliile și ce mai e important. Hai să vedem. Sliderul. La fel schimbăm și aici culoarea. Intrăm blending options, layer style, color overlay și la fel vom da aceeași culoare ca și a headerului. Momentan, pe parcurs le vom schimba dacă e cazul. Vom vedea ce și cum. Așa. Facem un grup nou în interiorul grupului slider, îl redenumim conținut slider. Iar aici facem un layer nou în el. Scoate fereastra cu adjustments. Perfect, ca să fie mai mare aici fereastra cu layerele, să vedeți mai bine. Așa, am făcut un layer nou și vom avea mai multe aici. Să vedem cum facem. Luăm type tool, hai să începem cu textul. Zicem că aici va fi afișată o ofertă pentru un server. Hai să vedem, scriem virtual private server package. Și un pic mare aici, așa. Facem textul mai mare, fontul rămâne același momentan. Puteți folosi orice font pentru început, bine, un font cât de cât acceptabil, pe parcurs puteți să le modificați. Vedem noi cum avem, e de ajuns la dimensiunea asta, 36, punem undeva pe aici momentan, iarăși cu type tool. Aici vom avea câteva detalii despre configurația și serviciile oferite de către
serverul respectiv. Să vedem ce am putea scrie. 90, nu virgulă, cu punct arată mai frumos. Așa, la 100 uptime. Ce doamne iartă mă scriu? Scris corect? Da. Da. Să-mi așa momentan. Iarăși title. Ce ar mai putea oferi? 24 7 feed response support. Să mai adăugăm câteva. Iar acestea vor avea fontul mai mic, dimensiunile mai mici și avem nevoie cum să umplem sliderul. Today money back. Și hai să mai adăugăm unul, dar ce ar mai putea oferi o firmă de hosting? Free site builder. Bun, selectăm acum toate textele astea. Scădem puțin dimensiunea. Dar nu, Ctrl Z fără textul acesta virtual private server package, dar acela va fi titlul. Ia să vedem, 24, 18 18 e perfect, bun. Aliniem pe toate, să vedem, uite așa. Și acum le luăm la rând. Ăsta, deci va fi ultimul. Ăsta după el. Dar ce nu s-au aliniat corect? Ciudat. Le aliniem noi până la urmă. Sau, ia să vedem. Că facem așa. Da, le aliniază perfect. Scuze. Și ce mai avem acesta cu 99%. Deci distanță între ele cât de cât acceptabilă. Hai selectăm. Ce mai așa și avem nevoie de o bulinuță cu ellipse tool. Facem o bulinuță, shift apăsat, tragem, ia să vedem. Destul de mare, destul de mare. În dreptul textului cu 99% și facem încă 3 copii. Ctrl J o dată, de 2 ori, de 3 ori. Și acum luăm frumos prima copie, o ducem în dreptul celei de-a doua opțiuni. Și așa mai departe, specificații mai bine, sau caracteristici. Ia să băgăm noi pe astea într-un grup nou, toate bulinuțele astea și scriem aici bulinuțe. Le dăm și noi puțin mai spre dreapta, stânga, pardon. Ce doamne iartă, mă? Le încurc într-una. Așa. Da, ok acum. Și acum dăm puțin zoom out. Le poziționăm și noi puțin pe aici, așa. Aici în partea dreaptă o să fie o imagine cu ceva servere. Și ce ar mai avea el? Facem un layer nou deasupra la grupul cu bulinuțe. Mergem la Custom Shape Tool și să vedem ce găsim noi pe aici. Trebuie să facem o ofertă pentru un preț. O iconiță cu ofertă. Asta. Sau asta. Nu.
Sau asta, nu. Ciudat Photoshop ăsta, n-are nimic. Hai să luăm pasta. Și la fel, Shift apăsat, tragem dreapta. Va fi undeva pe aici poziționată. Un preț va fi pe ea și detalii mai târziu. Și aici va fi imaginea în spate. Ia să redenuim și pot să scriem aici preț, ofertă. Bun, închidem asta. Oarecum am terminat cu sliderul. Momentan. Hai să mergem mai jos la de fapt nu mergem mai jos. Mergem la detalii slider. Ia să le mutăm deasupra. Imagini de background. La fel redenumim și pe ăsta aici background. Eventual îl putem și bloca, dacă e cazul. Și uităm de grupul ăsta, detalii slider, care l-am creat la început. Asta. Deci că aici vom avea câteva detalii. Și la fel pe ăsta aici redenumim tot background, prescurtat PG. Un layer nou. Dar de data asta facem ceva diferit aici. Luăm Rectangular Marquee Tool și facem un dreptunghi cam de dimensiune asta. Ia să vedem dacă ne încap. Dăm și lui o culoare diferită față de background. Așa. Nu contează, le modificăm după aceea. Și facem 4 sau 3, 4 copii. Încă 3 de fapt. 1, 2, 3. Control J. Luăm prima copie, mutăm către dreapta. E bine. Următoarea. Țineți Shift apăsat și dați de pe tastatură din săgeți. Așa. Și ultima. Ia să vedem. Da. Da, dar nu e bine. Ia să vedem dacă mutăm pe asta mai aici așa. Facem spațiu mai mare între ele. Cam așa. Și pe prima. Cam așa. Distanța mai mare aici din câte văd. Ce putem face? Mai dăm pe asta o dată așa. Pe a treia la fel. Nu. Puțin mai mult așa. Și pe asta așa. Asta spre stânga puțin. Fie cât de cât dimensiunea e egală. Detaliile astea le vom face mai târziu. În partea a doua a tutorialului. Bun. Dar nu-mi place imaginea de background. Și că o schimbăm pe asta de background. Să vedem ce avem aici. Dar nu e asta. Cred că am greșit. Da, am greșit. Acesta trebuie. BG asta. Trăm în layer style, color overlay și dăm la fel ca mai sus 2.9. 2.9. Ok. Culorile schimbând după aceea, lucrarea o să fie pe alb. Da. Și facem așa câte un grup nou aici în detalii pentru fiecare layer în parte. Excepție făcând background-ul. Facem așa, 1, mutăm pe asta. Sau pur și simplu trageți layer-ul peste folderul ăsta de aici să face, intră automat într-un grup. Uite așa. Și pe asta. Bun. Putem să le lăsăm chiar așa, grup 1, grup 2, grup 3, grup 4. În grup 1 avem imaginea asta, dreptunghiul ăsta. Vom avea și un text. Și încă aici avem, eu știu, technical support.
puțin mai mic, e cam mare asta. Da, cam mare. Uite așa. Încă un text vom adăuga aici și va fi ca o mini descriere. Fiate online, să zicem. Așa, schimbăm aici pe regular și mai scădem dimensiune puțin. Așa trebuie să arate descriere, nu fie prea evidentă. Aici în față va fi o iconiță, ia să vedem, adăugăm după acum. Sper să nu mă întind prea mult cu tutorialul. Deja 30 de minute. Din păcate asta este, pentru un template trebuie să aloci ceva timp. Ținând cont că n-am pregătit nimic dinainte, totul este pe loc. E de înțeles. Cine știe, probabil vom face 3 părți, dacă nu e destul timp la dispoziție. Să vedem, iconița asta arată perfect. Perfect. Gata, închidem grupul ăsta, am putea să o redenumim un technical, ca să știm. Sau puteți să lăsați pur și simplu grup 1, 2, 3, 4 și le știți 1, 2, 3, 4 în ordine. Hai mai departe, grup 2. Ce putem să mai adăugăm noi aici? Panel control. Scriem și așa, pare mai interesant. Dar ce dimensiune avea celălalt? 14 bold. Punem și aici la fel 14 bold. Alinierea o putem face după aia cu toate textele de aici. La fel adăugăm și aici o descriere. Security. Modificăm la font pe regular, dimensiunea 12. Facem puțin mai așa. Hai să căutăm, facem un layer nou, căutăm și lui o iconiță. Ce putem spune noi la asta? Ne uităm. Ceva, asta e, să vedem. Care arată destul de ok. Da. Ok, și la subiect. Redenumim și pe ăsta cPanel. Grup 3. Layer nou, type tool. Aici ce să adăugăm noi? Chestia asta cu 99,9% uptime. Așa, modificăm, punem pe bold, dimensiunea 14, undeva pe aici, le aranjăm după aceea și ca descriere guaranteed, adică garantat. Chic. Care o fi firma aceea, nu știu. Schimbăm la fel, punem pe regular, dimensiunea la 12, uităm puțin. Un layer nou, creăm, căutăm o iconiță și pentru asta. Trebuie ceva, un ceas, găsim noi pe aici, ceva legat de timp. Să vedem, găsim. Bine, iconițe puteți găsi mult mai multe pe internet. Momentan eu folosesc ce are Photoshop Default. Nu am nimic altceva instalat. Dar unde găsim noi o iconiță aici cu timp? Băi, ce faci? Muzică, frunze, fulgi, ce doamne iartă. Nasol. Uite semnul ăsta. Merge. E garantat 100%. TVR1. Bun. Hai și cu ultima căsuță. Ce să adăugăm noi la ultima căsuță? Layer nou, type tool, ce spunem aici?
choose us. De ce să ne alegi pe noi? Schimbăm dimensiunea pe 14, bold. Și aici nu mai adăugăm nicio iconiță, facem mai mare de 18. Mai adăugăm încă un text și aici scriem noi, scriem click, băi, cu C mare, click here. Și am terminat și cu asta, facem mai mic pe asta de 14 de data asta, sau, nu, tot de 12. Da, bun. Centrat așa, frumos, de fapt nu central, le centrăm după. Dar n-am redenumit grupurile astea, să vedem ultimul choose, al patrulea și grupul 3 care era cu 99.9. Bun, detalii mai târziu. Să mergem mai departe. Deci cu sliderul am terminat. Până acum arată cam așa template-ul nostru. Încă un lucru, ia să partea de jos, conținut și slider, le selectăm pe toate grupurile de aici, ținând shift apăsat și după suggest dăm în jos, mutăm puțin mai în jos, cam așa. De ce am făcut asta? Deoarece aici va veni meniul principal. Aici va fi situat. Dacă va fi nevoie vom da chiar mai jos. Să vedem când va ajunge și acolo. Momentan trecem la partea de conținut. Și la conținut așa. Redenumim și pe ăsta BG. Schimbăm culoarea. La fel. Același gri. Facem un layer nou și adăugăm un text. Începem cu textul. Aici vor fi tot ofertele firmei, dar amănunțite. De fapt nu. Vor fi listate ofertele firmei. Aici în slider ofertă principală, în fine. Hai să vedem cum scriem aici. Our dedicated. Dar nu văd nimic. Plans. Băi, cine a făcut asta așa mic? Cred că eu. Bun, schimbăm fontul, dăm pe bold aici. Sărim la vreo 30. Cam măricel? Nu știu. Da, 24 de ajuns. Și fix acolo va fi poziționat. De ce? Veți vedea mai târziu. Bun. Mai adăugăm, ce mai adăugăm noi aici? Deasupra layerului cu background-ul adăugăm o linie. Adăugăm o linie, line tool, să vedem, ținem shift apăsat și tragem dreapta, ia să vedem, perfectă. Acum ca să o aliniem cu background-ul, dăm zoom in 100%, ne ducem aici în dreapta să vedem și mergem la view, show, guides. Și ne apar iarăși liniile care le-am setat mai devreme aici. Dacă vedem, uite aici, prea mic spațiu, trebuie puțin mai jos sliderul, headerul, pardon. Așa. Bun, și ne apare asta, mai dăm iar zoom să vedem mai bine linia. Selectăm linia și dar nu înțeleg. Fix până acolo vine și background-ul la conținut. Deci în regulă. Mergem și pe partea cealaltă. Aici nu avem
linie. Selectăm background-ul și la fel tragem până se lipește aici. Apoi, ca să ne aducem linioara noastră până aici, o selectăm, Ctrl T și dăm aici până ne apare semnul de tras pe vertical. Vertical? Nu. În fine. Așa. Ascundem astea, control, punct și virgulă. Mai dăm puțin zoom. Puntăm liniuța mai sus. Cam pe aici, așa. E de ajuns. Da. Bun. Și o lăsăm așa unde e. Hai să o redenumim. Scriem aici liniuță. Liniuță. Bine să vă redenumiți întotdeauna layerele ca să știți cu ce lucrați, să le grupați, să nu vă încurcați. Bun, aici ce vom face? Vom face un layer nou și un grup nou. Și aici va fi cum să trecem noi? Ofertele companiei. Uităm layerul ăsta în grup și facem iarăși cu rectangular marquee tool în dreptunghi. Sau nu? Sau da? Ia să ne gândim puțin așa. Nu, știți ce facem? Ștergem layerul ăsta, grupul lăsăm, facem o copie la layerul din background, Ctrl J și îl mutăm în grupul acesta nou, în ofertele companiei. Apoi schimbăm culoarea să-l vedem mai bine. Punem aici 1515115, ok. Ok. Apoi Ctrl T și tragem de partea de sus puțin în jos. Cam așa. Cam așa. Bun. Dar culoarea nu e bună și o schimbăm iarăși. N-am fost atent. Sau nu o vom schimba, o vom lăsa așa. Și iarăși dăm Ctrl T și de data asta tragem din laterale. Dar ținem și altul apăsat. Ca să se tragă din ambele părți. Uite, cam așa. Și la fel facem și în partea de jos, dar fără să ținem altul. Uite, cam așa. Distanțe cât de cât egale. Bun. Lăsăm așa cum e background copy și facem un layer nou. Data asta tot cu rectangular marquee tool, foarte folosită unealta asta. Facem aici așa un dreptunghi ca la dimensiunea asta. Dăm o culoare ceva mai deschisă. Zoom in 100%. Îl poziționăm în linie cu celălalt și va fi aici în partea de sus situat. Cam așa, sau lipit de cel de jos, mai bine lipit de cel de jos, dar dacă și vedea, uite așa. Nu e bine ce fac eu cu zoom in maxim, dar asta e, să nu faceți ca mine. Bun, scriem aici oferta, am scris bine, 1. Bun, facem o copie, mutăm către dreapta, cam așa e de ajuns, încă o copie la această copie, la fel, shift apăsat, după săgeți în dreapta sau trageți cu mouse-ul, cam până aici așa. Bun, dar, trecem aici oferta 2 și oferta 3. Oferta 1, da, cred că
La fel le facem grupuri separate. Luăm oferta 1, tragem aici pe grup, 2 la fel și 3 la fel. Nu le mai redenumim, știm deja, 1, 2, 3. Doamne, cât 50 de minute, încă puțin și încheiem tutorialul de astăzi, că deja e prea mult. Hai să terminăm cu asta. Punem aici un text, scriem starter. Asta va fi planul stand de începători. Să dăm clare să vadă, uite așa. Regular 18, cred că trebuiau mai mici dreptunghiurile acelea. Da. Dar nu-i bai, le facem mai mici și după aceea prea mic, 14, dar lasă bold 14. Da, 14 este bun. Și redimensionăm asta. Așa, hai să mergem și la oferta a doua. Adăugăm și aici un text. Type-ul va fi basic sau nu, standard. Așa. Și aici la fel redimensionăm puțin rectanghiul. Și la oferta 3 advanced. La fel redimensionăm dreptunghiul. Cam așa. Alinierea o facem după aceea, să le mutăm mai aproape una de cealaltă. Grup 3, pardon, 1. Așa. Cele vor fi butoanele pentru selectarea ofertelor. Mergem la oferta 1 repejor, facem un layer nou, iarăși cu rectangular marquee tool. Nu-l vom mai lua de data asta, că l-avem deja făcut aici. Aici va fi afișată oferta, texte, imagini și ce conține oferta respectivă. Asta nu le vom face acum. Hai să avansăm puțin către partea de jos. Mergem la partea de jos, aici header redenuim un BG. Facem un layer nou, type tool. Scriem aici partners. Așa, schimbăm culoarea textului. Facem mai mare, 24, dacă nu mă înșel, am făcut și până la anterior. De sus, da, 24. Da, 24. Așa, îl punem pe aici. Ne trebuie liniuța aia și o luăm și noi de aici. Ctrl J, tragem în partea de jos. Liniuța o mutăm aici. Click, Shift apăsat, tragem în jos, o aducem aici. Textul puțin mai sus. Liniuța mai jos, ia să vedem. Da. Textul mai jos puțin. De așa. Aici vor fi afișate câteva iconițe cu partenerii firmei. Și încă un text unde va scrie așa. Băi. Copyright 2014 company name și atât ajunge. Punct. Selectăm textul ăsta cu background-ul nu ăsta, acesta. Aliniem. Facem fontul puțin mai mic, mult mai mic. Așa e perfect. Și undeva aici în partea de jos, probabil vor mai fi adăugate câteva elemente, încă nu știu.
Momentan eu zic că e de ajuns pentru prima parte a tutorialului acesta. Să nu ne grăbim, va mai fi în partea... Facem încă un grup nou. Am uitat de meniu principal și îl redenumim grupul meniu. Un layer nou în interiorul său și adăugăm aici meniurile care vor fi. Scriem așa. Home. Facem un layer nou, iarăși type tool. Ce să mai avem? Shared host. Încă un layer nou. Sper să fi scris corect, să dau zoom. Vedem. Da. Reseller host servers about us, băi, us, așa. Și ultimul buton, get started. Le selectăm toate. Mărim fontul la 20, nu, la 18. Aliniem pe toate, așa, le mutăm puțin, uite așa, haide și cu serverele, about us și get started va fi ceva mai separat sau nu, vedem în partea a doua a tutorialului și atunci vom adăuga mai multe elemente meniului de aici. Momentan e de ajuns, deja a trecut destul de mult timp, 57 de minute, aproape o oră. Voi reveni cu partea a doua a tutorialului unde vom continua lucrul și sper ca în cea de-a doua parte a tutorialului să terminăm lucrul la template. Sper că ați învățat ceva până acum și vă aștept la partea a doua a tutorialului. Nu uitați, like, share and subscribe și vă mulțumesc pentru vizionare. Servus!